make them bounce. Salutare, dragi prieteni, și bine ați venit la un nou episod din cariera noastră cu Everton. După cum puteți vedea, suntem aici la transferuri. Înainte să-i dăm drumul episodului, nu uitați să lăsați și vă un like dacă susțineți în continuare seria noastră. Vedem că am simulat aici toate meciurile aproape din perioada de transferuri. Asta pentru că am vrut să ne ocupăm de transferuri și ne-am ocupat, am schimbat destul de mult echipa. Avem un meci, suntem chiar și pe locul 3, dacă mă bate pe Manchester City, pentru că avem meci cu ea pe terenul nostru, cu echipa de pe locul 2. Vom urca pe 2. Suntem totuși destul în spatele lui Chelsea. Să vă arătăm și noua echipă care am făcut-o în această iarnă. L-am luat pe Paul Pogba, cât am dat pe el, mă, 20 și ceva de milioane, l-am dat oricum vreo 20 de milioane și pe Baines, așa, Pogba, și vrem să îl mai luăm și pe Bernat de la Bayern, am dat 7 milioane pentru el, Bayern a acceptat și acum se vede dacă va accepta jucătorul. Și începe meciul foarte greu de pe terenul nostru, unde, cum spuneam, trebuie să ne impunem și dacă o vom face, vom urca pe locul 2, locul marilor grands. Când mă gândesc așa că cum schimbă câteva rezultate soarta noastră, câteva rezultate bune, eram la salvare de la retrogradare, dacă să ne gândim, și iată acum unde am ajuns, să-l vedem pe Chamberlain, centrarea lui Chamberlain, foarte bună pentru De Bruyne, barolul este respins, Oviedo, este și el tânăr, Oviedo are 21 de ani, să-l mai lăsăm să joace, oricum îl vom aduce un alt jucător tânăr și bun, tot de 21 de ani, Bernat, care am văzut cât de mult poate să crească. A fost luat de Bayern ca fiind cel mai promițător tânăr din Spania, acest Bernat. Acum pentru Kevin Miralas. Miralas trece foarte frumos. Am avut foarte multe oferte de transfer pentru Kevin Miralas, dar niciuna nu ne-a satisfăcut. Am cerut 20 de milioane, cel mai puțin am cerut 18 milioane și tot mi-au dat Sevilla, i-am cerut. Erau gata să ne dea, nu, de fapt 19 i-am cerut. Era gata să ne dea 17, să ne am cerut 19 și nu au vrut. Deci nu l-am mai vândut pe Miralas, cel puțin în acest sezon. Oricum o să facem o echipă mai bună și vă dați seama că Miralas chiar nu o să mai aibă loc în ea. Până la urmă e destul de bătrân, deși îl vom crește și vom lua o sumă bună pe el. O să vedeți. Avem deja multe planuri făcute în cap, dar astea trebuie făcute pas cu pas într-o perioadă mai lungă. Nu facem ca în România, promovăm și deja ne batem la locuri de Europa. Iată-l acum pe Lukaku! Gol! Ce gol marchează Romelu Lukaku! Superbă execuția belgianului, de mare, de mare valoare. Incredibil, incredibilă execuție aici a lui Romelu Lukaku. Cât de bine a fost servit, preluare ca de obicei foarte bună. Și ce gol! De această dată îl învinge pe Joe Hart. Este 1-0 pentru noi. Nu este Hart, de fapt este Willy Caballero în poarta adversarilor noștri. 14 goluri în Premier League are acest Romelu Lukaku. Corner pentru Manchester City, minutul 37, să vedem pe James Milner, centrarea lui Milner, periculoasă! Șansă uriașă aici pentru Vincent Kompany, tot un belgian, el a încercat să-l învingă aici pe Tim Howard, dar nu a reușit. Începe să fie foarte periculoasă la poarta noastră Manchester City, David Silva pentru Yaya Touré, foarte bine Cavanda! Trebuia în sfârșit să vină cu așa ceva și iată ce pasă genială dă aici Cavanda, minge pentru Lukaku acum, Lukaku trece frumos, Lukaku, dar atât jucători în spatele său, Lukaku trage! Era, să fiu sincer, cea mai bună decizie care o putea lua, totuși dacă trecea mai sus, cred că era în vis pentru a doua oară de Lukaku în acest meci Caballero. Portar luat de la Malaga, s-a remarcat foarte mult sezonul trecut și a reușit să ajungă aici la Manchester City. Să vedem acum pe Luka Modric 1-1 cu Cavanda. Ce să faci, mă, Luka Cavanda? Mă băga asta odată dinții aia în tine. Nu mai uit figura sa la penaltiul comis împotriva lui Chelsea. Chelsea, echipă care ne-a bătut, este pe primul loc. Lucrurile se întâmplă chiar ca în realitate. Chelsea domină, City în spatele ei. Numai noi vom fi acum spatele lui Chelsea. Lovitură de cap periculoasă acolo. Ocazie foarte, foarte mare pentru City. Foarte bună. Aici a fost normal Tim Howard, să vedem cornerul lui City, centralul lui David Silva respinsă și avem un avantaj la pauză, 1-0 pentru noi în fața celor de la Manchester City. Un gol foarte frumos marcat de nimeni altul decât Romelu Lukaku.
Modric pentru Jovetic, direct trimite lui Modric, un 2 acolo cu Jovetic, șutul său este pe lângă poartă, nemulțumit de execuția sa, dar modestă, da, adevărul ăsta este. Haide ca Vanda pentru Chamberlain, Chamberlain are viteză bună, balonul cred că va, da, va ieși în out, avem aruncare de la margine, Chamberlain se grăbește încă o dată să bată, de fiecare dată face așa Chamberlain și mereu greșește, ce păcat că nu suntem aici pe Maidan, că îmi juram, dar spurcam să vedeam cum pe Silva, Silva trece foarte frumos acolo de Cavanda, dar intervine incredibil Chamberlain, greșește însă, pasă pentru Modric, Modric nu e bine, Turei aia apără, apără acolo Tim Howard. Cum spuneam, trebuie să câștigăm acest meci. Dacă îl vom câștiga, vom urca pe locul 2, vom fi cât mai aproape de Chelsea. Iată-l acum pe Lukaku, Lukaku o pasă bună pentru Chamberlain. Chamberlain, dacă o pierzi, stai gâții. Ai de capul meu. Și iată, da, ce să faci? Frica, frica asta e mare rău de tot. A intrat și Pozo locului David Silva. A intrat acum pe Chamberlain, minge pentru Lukaku, Lukaku, haide Lukaku. Lukaku trece, este în careu puternicul Lukaku, Lukaku din nou. Este un gol! 2-0. Din nou a fost egoist Lukaku, dar balonul a venit bine în careu, iar Kevin De Bruyne cu capul a reușit să marcheze. Face 2-0 după o oră de joc. Iată aici balonul respins cu noroc la, la bătaie în care iar De Bruyne reușește să bage balonul în poartă cu poarta în goală. L-a făcut la cap acolo pe Company și este 2-0 în fața lui Manchester City. Se concentrează Chamberlain și îl vom scoate oricum, o prestație nu foarte bună. Și pe ce să vom pe Barkley, spun eu. Da, pe Barkley vom băga și doar asta este schimbarea care o vom face. Mai avea nevoie și de Lukaku, vom mai avea și... Sunt sigur că nu m-am mai putea ajuta, este foarte, foarte puternic Romelu Lukaku, mai puternic, normal, decât pe, pe picioare decât Eto'o. Smith-Brown pentru Samir Nasri, 1-1 cu Paul Pogba. Compatrioții au fost acolo un duel, o centrare periculoasă, balonul este respins la Stefan Jovetic. Iată acum Zelalem, rămâne cu mult noroc la balon și minge pentru De Bruyne. Kevin De Bruyne cu o pasă încercată pentru Lukaku, pasa însă nu este... cea mai bună la care ne așteptam. Turea pentru Gael Clichy, mai departe la Turea pentru Modric și înapoi la Clichy în careul nostru. Clichy nu găsește soluție. Rămân pe Barkley încercând să recupereze, nu intrat locul lui Chamberlain, o centrare periculoasă, balonul este respins până la Kevin De Bruyne. De Bruyne pierde acolo balonul, este minutul 90, 2-0 în continuare pentru noi. Ocazie mare! Ce greșeală acolo, dar a fost offside. Offside, oh. Este, rămâne 2-0 în continuare. Scorul rămâne în continuare 2-0. O să cam accidentat și Lukaku puțin. Deci fiecare meci trebuie să se mai lovească cineva. Mă bucur că a revenit Kirikiești, cu toate că încă nu este, să fiu sincer, la aceeași formă înainte să se accidenteze, dar sigur își va reveni. Sper să-și revină Kirikiești. Mirala se luptă acolo cu Smith Brown. Până la urmă jucătorul lui City câștigă acest duel 1-1, Smith Brown cu Miralas. Meciul se încheie și reușim să obținem o victorie foarte bună, 3 puncte care ne aduc pe locul 2. Lukaku a fost om meciului. Iată Chelsea câștigă fără probleme împotriva celor de la Newcastle United 3-0. Ofertă din nou acum pentru Ross Barkley de la Real Madrid. Eu zic să cerem 24 de milioane, ascultă-mă aici pe mine, trebuie să o accepte, are 79, 20 și, sau 25, da, are 21 de ani și oricum nu se găsește locul de titular în echipa noastră. Bernat acceptă și l-am luat pe Bernat, asta este foarte bine, Juan Bernat vine la noi și îl vom băga în locul lui Oviedo și cine s-a accesat 3 săptămâni Lukaku, chiar Lukaku frate! E bine că îl mai avem pe Eto, dar Lukaku era atât de bun pentru noi. Ți-am spus eu că s-a mai accidentat cineva. Lukaku și Chamberlain este și el destul de obosit. Na, ce să mai e și el destul de accidentat Chamberlain. Vom măga pe McGinn, nu avem alte situații. Și trebuie să-i scoatem și de la rezerve, să știi. Bernard, ți-am spus că trebuie să-i scoatem și de la rezerve. Dar bine că mai este timpul. Și da! A plecat Barkley, oricum își găsea locul de titular, a plecat pe o sumă frumușică, este chiar o afacere bună care am făcut-o cu acest Barkley, spun eu, pentru că oricum avem alți jucători și mai luăm pe cineva? Pe cine să mai luăm? Vom juca cu Hull City în deplasare, vom juca cu ei în Capital One Cup, primul meci din Capital One Cup,
Și să-l scoatem pe Lukaku de la rezerve. Dăm așa, auto. Oricum, da, oricum Lukaku nu va juca. Și să dăm play. Diame în careul nostru, Diame, minge pentru el Avici, mai departe de la Livermore. Livermore și foarte bine Mirala a reușit să deposedeze, dar faza continuă în careul nostru, Aluko. Este 1-0, 4-2 la general, minutul 16. Cu un om în minus au reușit să marcheze cei de la Hull City, dar nu știu cât va dura această, să spunem, explozia lor. Nu știu dacă vor mai avea putere în 10 oameni să facă față. Noi suntem tineri, avem destulă putere, avem destulă energie. I-a tracut pe Aluko totuși, cât de frumos trece, chiar el a marcat. Minge pentru Rossenior, dar foarte bine recuperăm. Cred că va fi out. Rossenior cu o pasă pentru Livermore. Oh, este 2-0 și 4-3. Stați puțin că lucrurile se complică mult. Trebuie să ieșim neapărat mai mult la atac acum. Iată ce fac cei de la Hull City, ce înseamnă aici în FIFA 15, parcă în realitate nici nu ai voie practic să dor puțin, să spunem așa. E imposibil așa ceva. Incredibil, doamne, cum au revenit. Minutul 27 și au 2-0. Hull City sunt puși pe treabă, chiar și în 10 oameni. Mirala scopa să... E penalti, n-a avut treabă cu mingea acolo. Incredibil, penalti scos de Samuel Eto'o, s-a prăjit acolo pe jos, dar a fost ținut aici. Iată cum este tras de tricou la propriu. E incredibil cum îi face. Senzațională această reluare. Și De Bruyne este cel care va executa. Să vedem pe Kevin De Bruyne. De Bruyne, gol! 2-1, 5-3. Da, marcăm din penalti, este bine asta pentru noi. Kevin De Bruyne este cel care marchează și reușim să mai respirăm puțin, pentru că eu unul chiar mă îngrijorasem cu această Hull City, chiar a reușit să mă uimească. Acum chiar cred că i-am tăiat mult din puteri lui Hull City. Mirala scopasă la Maghidi. Maghidi, o schimbare de parte până la Bernat. Debutează și el în Capital One. Bernat trece frumos. Bernat intră în careu. Bernat scoate. Acolo Eto'o. Gol! Samuel Eto'o. Fază făcută de Bernat. Jucătorul luat de la Bayern. Arată faptul că a jucat la Bayern. Scoate în fața porții Tiki-Taka. Doi jucători care cunosc Tiki-Taka, Bernat și cu Eto'o. Bernat a jucat în Spania la Valencia și știm că sistemul de joc al lui Guardiola este Tiki-Taka la Bayern. Și mai ales Eto'o, care a jucat la Barcelona, cea care a impus, să spunem, care a făcut celebră Tiki-Taka în lume. A fost luată de antrenorul, a fost impusă de antrenorul olandez, îmi scap acum numele, care a venit cu mulți ani în urmă la Barcelona. Pogba, iată-l acum pe Paul Pogba în centru. Pogba nu reușește să treacă, dar nu este nimic, încă nu s-a obișnuit, să spunem așa, cu clima, cu sistemul de joc oarecum mai dur din Anglia, deși se poate obișnui. Iată-l acum pe Eto'o. Samuel Eto'o a jucat și la Chelsea în Anglia. Îl vedem aici trecând foarte frumos și o pasă pentru Kevin De Bruyne. Este 2-2, 6-3 la general și asta este foarte bine pentru noi. Am avut 4-1, acum este 6-3, tot același lucru este. Călcui foarte bun la Mirala, cu o pasă peste apărare până la Samuel Eto'o. Eto'o, preluare bună, Eto'o, dar nu reușește să treacă acolo jucătorul camerunez. A reușit să marcheze în acest match, dar faza a fost făcută clar acolo de Bernat. Iată acum o pasă către el, se duce șutul lui Bernat! Foarte periculos, foarte bun portarul, a reușit să respingă însă. Facem continuare pressing, este Samuel Eto'o, iată cât de mult aleargă bătrânul, la 33 de ani, nici nu zici că are. Livermore a scos celebrare, cum se spune, Samuel Eto'o, după ce a fost criticat de Mourinho că este un bătrân. Când a reușit să marcheze pentru Chelsea, s-a bucurat într-un mod foarte ciudat, dar care a devenit celebru. Iată acum o centrare pentru Kobayashi, o lovitură de cap, balonul se duce în afara porții. Eto'o acum la balon, are 3 adversari în față. Eto'o așteaptă să-l sprijine De Bruyne. De Bruyne este în careu. De Bruyne nu a reușit să-l învingă acolo pe portarul advers și e penalti încă o dată. Ce este, fault în atac? Am crezut că va fi încă o dată penalti, pentru că De Bruyne a căzut în careu. O decizie, nu știu dacă a fost cea mai bună a arbitrului. Să știți că poate greși.
De Bruyne acum, De Bruyne, Kevin De Bruyne pentru Maghidi. Maghidi nu prea s-a văzut în acest match. Maghidi, se vede minusul care îl aduce Maghidi, să fiu sincer, în lipsa lui Chamberlain. Nu prea am avut atât de multe faze pe partea, pe flancul drept. Cavanda trebuie să recupereze, nu reușește aici. Ocazie uriașă pentru Hull City de a intra în conducerea meciului, dar nu și a intra în conducere la general. Totuși ne-am apărat foarte bine și iată aici pe Stones cât de bine reușește să recupereze. Minge pentru Samuel Eto și chiar golul lui Eto din fază de atac a fost făcut pe partea stângă, făcut de Bernat, fundașul nostru stânga, care imediat a intrat și a făcut un debut extraordinar. I-a trat cum pe Miralas pentru Bernat, același Bernat trece foarte frumos, dar nu reușește să treacă complet, să spunem așa, este luat până la urmă din spate. Miralas pentru De Bruyne, întoarce mult balonul la Kirikeș pentru Zelalem. Zelalem mai departe la Maghidi pentru Kevin De Bruyne. Minge ajunge bine la Miralas. Bernat pentru Miralas. Cât de bine am plimbat aici balonul, încălcâi pentru același Bernat. Bernat în marginea careului pentru Zelalem. Zelalem la Pogba. Pogba pentru Eto, călcâi pentru Maghidi, nu a reușit să scoatem un șut, până la urmă tragem, nu mai avem cât să ținem de balon. 3 minute de prelungire și iată, poate ultima fază a meciului, un contraatac încercat de Hull City, oprit aici de Vlad Kirikeș. Iată-l pe Kirikeș, Kirikeș trage, Kirikeș peste poartă. Am vrut un gol cu Kirikeș, dar nu s-a putut, însă foarte bine a reușit să recupereze. Iată-l zâmbind acolo pe fostul fundaș al Stelei. Și a revenit în sfârșit și Vlad Kirikeș. Și se încheie meciul, o victorie și în Capital One Cup. S-a terminat 6-3 la general, a fost 2-2, 4-1 meciul tur. Și ne calificăm în finală împotriva lui Chelsea, care a trecut de, cu 5-0 la general de Sunderland. Bun, și primi și 25.000 de euro pentru această calificare frumoasă. Avem meci în FA Cup, în deplasare la Portsmouth. E riscant să simulăm, așa că simulăm. Este echipa din Liga a doua sau a treia. Bun, să vedem dacă vom ne vom califica mai parte în FA Cup. Foarte greu, dar batem cu 3-1. Pogba, Miralas și De Bruyne a marcat. Și acesta a fost episodul de astăzi. Iată și transferurile care s-au făcut. Barkley a plecat la Real Madrid pe 25 de milioane de euro, se vede acolo la cele mai mari sume de transfer. Și iată două transferuri de portar și unul în Premier League. Sirigu vine la Chelsea și Courtois la Barcelona pe 49 de milioane de euro. Ei, cum spuneam, acesta a fost episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Până data viitoare, rămâneți cu bine și sayonara!